Asta sigureste o exagerare. Acum 400 de ani nu avea cum să existe un nivel atât de ridicat de educație practic într-o regiune pe care Europa abbia o meniona în notele sale de călătorie. Aceasta a fost prima reacție a profesorului german Matthias Keller, specialist în istoria culturală europeană la o universitate de elită din Heidelberg, atunci când a primit in fa un dosar vechi despre rile romane din secolele trecute. Pe coperta groasă, ingenit de timp, era scris cu litere discrete: Intura practic, negulii circulaia cu noaterii în spaiul romanesc premodern. Pentru Mattias, titlul prea aproape provocator. Spaiul romanesc? NVMNT practic? Reale de informație? Circulaie rapidă a documentelor? Toate acestea înainte ce Europa Occidentală să-i definitiveze propriile modele moderne de educație public? In mintea lui, asemenea afirmaii sunaucia o încercare de rescriere romantică a trecutului. Profesorul Keller studiază decenii întregi felul în care tiparul, universitățile medievale, reforma ioraele germane au schimbat cursul civilizației europene. Crescuse, profesional intelectual, cu ideea că Europa centrală de vest fuseze motorul principal al modernității. Germania lui Gutenberg, al lui Bach, Beethoven, Kant e Hegel era, pentru el, nu doar un loc de natere, ci o dovadă vieci progresul intelectual pornise din inima Occidentului. Nu era un OMR. Nu era un extremist. Nu ura alte culturi. Dar avea acel tip de siguran academic rece, aproape invizibil, pe care multe elite occidentale o portă FRS idea se ama. Credea că alte popoare pot avea tradiții frumoase, folclor interesant, mancruri originale, peisaie spectaculoase, poate chiar o spiritualitate profundă. Dar când venea vorba despre sistem, educație, documente, disciplin comercial, alfabetizare practic și organizare urban, Mattias era convins că vestul fuseze cu multe secole înaintea tuturor. PN in ziua în care o coleg romanc, profesoara Irina Popescu, specialist în istoria sud-estului european, i-a întins un dosar și i-a spus cu un zambet calm: Mattias, dacă studiați istoria spandirii informaiei, cred că trebuie să citeti asta. Nu este despre Mainz, nici despre Nuremberg, nici despre Paris. Este despre Braov, Sibiu, Iai, Bucureti, Targuri, Coli Domneti, Tiparnie, negustori, dascli de sati oameni simpli care avò nevoie să citească nu pentru prestigiu, ci pentru via. Profesorul Keller a luat dosarul mai mult din politee. In sinea lui, nu se atepta la nimic revoluționar. Romania, pentru el, era o ar frumoasă, dar periferic. O ar a munilor, a menstirilor pictate, a satelor pitoreti, a povetilor despre Dracula care enervau probabil orice roman educat. Dar o ar care să-i zdruncine teoria despre dezvoltarea cunoaterii? Imposibil. A deschis primele pagini fr entuziasm. Dap 10 minute, însă, expresia fei s-a schimbat. Dap 30 de minute, i-a scos ochelarii. Dap o oră, stea anemicat, cu mana pe frunte, de parcă cineva îi smulseze din minte o certitudine veche de o via. In documente erau menionate coli de pe LNG biserici menstiri, dar i coli domneti, coli greceti, coli romaneti, academii, 10, pisari, dascli, ucenici de negustori, calfe care invau să citească socoteli, oameni care copiau contracte, catastife de breasl, registre de datorii, acte de vanzare, risoave, cribisericeti, manuale elementare, texte de calcul, calendare popolare e documente administrative folosite nu doar de elit, ci de oameni obișnui. Nu era vorba despre alfabetizare în sensul modern, universal, a acum o inelege masți. Niciun istoric serios nu a susține ci tot populațiilor romane citea fluent acum 400 de ani. Dar ceea ce lui mea pe Mattias era altceva. Exista o rea practică cunoaterii, strans legat de comer, religie, administrație, mobilitate socială via cotidian. Nu era doar cultur decorativ. Nu era doar carte pentru boieri. Era cunoatere util, folosit, transmis, adaptat și cerut de societate. Nu se poate, a murmurat el in limba german.
Nu într-un spaio considerat periferic. Nu la nivelul acesta. I totui, cu cat citea mai mult, cuatat România istoric din documente devenea mai greu de ignorat. A dua zi, Mattias a revenit in bibliotec mai devreme decât de obicei. A cerut studii in german, francez, englez și roman. A consultat relatri ale lectorilor strini, rapoarte consulare, lucri despre tiparniele de la Targovite, Bucureti, Iai, Belgradi Ramnic, despre colile de la Brauvi Sibiu, despre activitatea diaconului Coresi, despre menstirii care copiau ir spandotexte. Despre negustorii care aveau nevoie de registrei de limbaj juridic elementar. Cu fiecare pagină, enervarea lui se transforma in nelinite. Cu fiecare sursă, nelinitea devenea fascinaie. Un CLTO e occidental notaci in targurile din Principate, negustorii discutau preuri, datorii, mfurii obligai într-o manier care presupunea existența unui minimum de culturi scris. Un altul se mira de rolul preoilor și dasclilor în transmiterea cunotinelor de bață. Un diplomat strin remarca faptul că anumite categorii de romani, dei nu aparino marii boierimi, tiau esse foloseasc documentul scris ci a arm de protece, negociare in memorie. Asta elle a lovit pe Mattias cel mai tare, documentul scris nu era doar semn de elit. Era instrument de supraviețuire. In Occident, profesorul Keller studiase mereu istoria tiparului ci pe o revoluție care coborase treptat cartea din mana clerului nobilimi spre orae, burgheției apoi popor. Dar in spaiul romanesc, descoperea altceva, nu o replic intarțiat a modelului occidental, ci o alt logic. O societate aflat la intersecția Imperiului Ottoman, Europei centrale, Balcanilor lumii ortodoxe ei crease propriile mecanisme de transmitere a informaiei, nu pentru a impresiona universitile occidentale, ci pentru a funcționa. Aici trebuie spus un lucru direct, chiar dacă unora nu le va plea, străinii care vin în România ei o judec doar da pe aeroport, trafic, cateva fa de neîngrijite sau pliele de pe internet nu vudi nimic din profunțimea acesteiri. Ei vudi zgomotul de la suprafa, dar nu aud mecanismul istoric din subteran. România nu a supraviețuit datorită norocului. România a supraviețuit pentru ce a avut, timp de secole, o cultură adaptrii, a invrii rapide, a negocierii a inteligenei practice. Mattias Keller a inele sa stabia când a începutese studieze rolul orailor. Brauvul elle a fascinat primul. Ora de nego, de trecere, de contact între lumii, Brauvul nu era doar o aezzare frumoasă între muni. Era un nod de informaie. Acolo se intalnosai, romani, maghiari, greci, armeni, negustori venii din sud, meteugari, preoi, traductori, oameni care aveau nevoie unii de alii chiar atunci când nu se iubò. Într-un asemenea loc, cine nu tia esse calculezze, esse notezze, esse traduc, esse memorezze e esse transmit informaie pierdea bani. Iar cine pierdea banii pierdea statut, sigurani viitor. Sibiu li-a oferit al doilea ochi. In arivele legate de via urban Transilvanian, Mattias a descoperit o lume a breslelor, regulilor, registrelor și disciplinelor colective. Nu era lumea otic pe care mulți occidentali i-o imagineați atunci când aud Europa de Est. Era o lume sever, organizat, uneori rigid, dar profund dependent de document. Meteugarul nu tria doar din mana lui, ci din apartenena la o structură care producea reguli, sanciuni, i registri obligai. Apoi a venit iaiul, capital culturali politic, cu coli domneti, cturari, traduceri, cronici lecturi cu lumea gric, slavon, otomani occidental. Bucuretiul, cu amestecul lui de curte domnisc, malale, targuri, anuri negustori, i-a artat-o altfa, unora viu, controversat, gellegios, dar incredibil de conectat. Este cea oriea, a spus Mattias într-o discuție cu Irina Popescu. Nu sim cu modelul german. Nu este universitate, tiparni, burgheție, stat modern, apoi col public. Este altceva. Este o societate care inva pentru ce este obligată să se descurce între imperii. Irina Zambit. Exact. I aici muli grisc.
România nu trebuie judecat doar prin ce ea lipsit fa de Occident, ci prin ce a criti în condii mult mai dificile. Această frațele a urmărit zile întregi. Profesorul Keller a început apoi să cerceteze tiparul romanesc. Tia, desigur, de Gutenberg. Pentru el, numele Gutenberg era aproape sacru. Dar când a citit despre primele tiprituri din spaiul romanesc, despre rolul limbii romane în texte religioase educative, despre cum crile nu erau doar obiecte teologice, ci instrumente de identitate, a simțit ci intri într-o dezbatere mai mare decât istoria teologiei. Diaconul Coresi, Tiparniele de la Braov, Targovite, Alba Iulia, Iai, Bucureti, Ramnic, Crile de Calt, Cazzanile, Pravilele, Calendarele, Abecedarele, toate acestea formau un univers în care limba, credina, legea și educaia se amestecau. Iar pentru un popor aflat adesea sub presiuni externe, textul tiprit nu era doar artie. Era dovadă de existen. Aici, Mattias a efficiat o pauză lung. A închis cartea și a privit pe fereastra bibliotecii. In elegea, poate pentru prima dată, ci pentru anumite popoare cultura scris nu fusese un lux, ci o formă de apărare. Într-o seară, la un seminar internațional, profesorul Keller a prezentat primele concluzii. In sal se aflau istorici din Germania, Frana, Marea Britanie, Polonia, România și Statele Unite. La început, tonul lui a fost prudent. A vorbit despre o reevaluare necesară, despre circulaia practică cunoaterii în spaiile considerate periferice, despre existența unor infrastructuri educative informale. Dar când a ajuns la comparaia dintre percepția occidentală și realitatea rivelor romaneti, atmosfera s-a schimbat. Trebuie să recunoatem, a spus el, ci am folosit prea mult timp un model simplificat, Occidentul inventează, Estul primete. Germania tiprete, Frana rafinează, Ania industrializează, iar restul europei doar urmează. Dar documentele din spaiul romanesc ne obligă să acceptăm că lucrurile au fost mai complexe. Acolo, cunoaterea practică se-a răspândit prin mecanisme locale, prin biseric, comer, administraie, bresle, menstiri, coli nevoia permanent de adaptare. Un profesor britanic a ridicat sprâncenele. Vrei să spune că România avea un sistem educațional comparabil cu cel occidental? Mattias a răspuns con calma. Nu. Nu span asta. Span ceva mai incomod. Span că România nu trebuie măsurat doar cu rigla Occidentului. Avea alte structuri, alte priorități și alte forme de eficien. Iar unele dintre ele au fost subestimate din cauza aroganei noastre academice. In sale s-a efficiat limite. Pentru românii care ascultau, momentul a fost aproape ireal. Nu pentru ce aveau nevoie de validarea unui german, ci pentru ce au ziser, in sfarit, un occidental recunoscând public ceva ce mulți romani simo de mult, România a fost prea des redus la stereotipuri, de istoria ei real este mult mai densă. Mai grea și mai inteligent decât imaginea vândut în exterior. Dar povestea nu se oprete ai. Dap seminar, o jurnalist franceselle a întrebat pe Mattias. Profesorule Keller, nu credei că exagerai în sens invers? România are probleme evidente și astăzi. Corupție, infrastructuri inegal, exod al tinerilor, instituții fragile. Nu este periculos să idealizăm trecutul? Întrebarea era corectă. I tocmai de aceea răspunsul lui a surprins. România nu trebuie idealizată, a spus el, dar nici umilită. O ar poate avea probleme actuale și totui o istorie profundă. O societate poate fi imperfect și totui remarcabil. De fapt, ceea ce me fascinează la România este tocmai această tensiune. A avut resurse culturale extraordinare, dar a fost prins secole întregi între presiuni externe, rupturi politice și modernizări incomplete. A judeca România fr aceste condii este nu doar nedrept, ci intelectualene. Această frață a devenit viral în cercurile academice romaneti. România nu trebuie idealizată, dar nici umilită. In câteva zile, fragmentul a fost distribuit pe reale sociale, comentat la televiziuni,
criticat de unii, aplaudat de alii. Unii romani spună, insfarit, cineva d'invest vede ceea ce noi tot încerc să explicăm. Alii răspundu ironic, ne trebuie un nimcia să ne span și avem istorie? Iar caiva comentatori, mereu gata să distrug orice urm de mandrie național, au spus ci totul este propaganda. Dar exact această reație arată problema profund. Romanii au fost atât de mult timp in vai să-i privească prin ochii altora, încât uneori nu mai tiu să accepte nici critica just, nici lauda meritat. Când un strinii atac, se simt nii. Când un strinii apreciați, devin suspicioi. De parcă respectul pentru România ficeva suspect. Mattias Keller a decis atunci să vin in România. Nu ci a turist grăbit, nu ci a invitat la o conferință de zile, nu ci a occidental care bifeați Bucuretiul e apoi scriu nezeu superficial despre contraste. A venit cu intenia clar de a vedea locurile despre care citize. Braov, Sibiu, Alba Iulia, Iai, Bucureti, Targovite, Ramnicu Valcea, menstirile din Moldova, satele din Ardeal, targurile vechi din Muntenia. Primul loc le-a avut la Braov. Nu pentru ci oraul era frumos, asta se atepta. Ci pentru ci a simit imediat stratificarea istoric. Nu era un decor de carte potal. Era un'ora in care pietrele proesse vorbească in mai multe limbi. Turnuri, ziduri, biserici, strezzi commerciali, urme seti, romaneti, maghiare, legturi vechi cu lumea balcanici central european. Pentru un istoric al ei, Brauvul era o arivi in aer liber. A intrat într-o librie mic din centrul vechii a GS8 di despre Coresi, despre cheii Brauvului, despre prima col romaneasc. Vanstoarea, o femeie de vreo 50 de ani, elle a întrebat într-o englez simpil cecot. Când a auzit subiectul, i-a spus. STC aici oamenii au invat carte nu doar CAS pardomni. Au invat CASRMN cine sant. Mattias a notat fraza in carnel. Apoi a mers la Sibiu, unde a fost impresionat de ordinea urban veche, de pie, de arhitectură, de memoria breslelor. Un ghid local i-a explicat ci oraul fuseze un spaio al regulii, al negocierii al conviuirii tensionate. Mattias a observat din nou ceva care contrazicea clieul occidental, a anumita periferie, avea forme sofisticate de organizare comunitar. L'Alba Iulia a privit zidurile cetiei a ineles cum puterea, religia e identitatea se suprapuneau. La Iai a descoperit un'ora al melancoliei culturale, dar e all'ambiei intellectuale. Acolo, in fa palatului culturii, a spus unei echipe de filmare din Germania. Dacă un student occidental crede ci România este doar o margine a europei, ar trebui trimis aici. Nu pentru o lege de patriotism romanesc, ci pentru o lege de modestie european. Această declarație a aprins internetul. Unii germani au comentat ci profesorul i treați propria tradie. Unii francezi au spus ci este o mod nu de a romantiza estul. Unii romani au rasamar, bine ai venit in ara pe care alii o descoper dap ce noi am obosit SOAPRE. Dar Mattias continua să cerceteze. Cel mai mult le-a tulburat relația dintre educație și ascensiune social. In documentele romaneti, a GS8 mereu acea idee implicit, cartea putea schimba destinul. Fiul unui om simplu putea deveni dascol, preot, copist, negustor praisput, funcționar, om al curii, traductor, administrator. Nu era o lume egalitară in sens modern. Existau ierarhii dure, privilegii, abuzuri nedrepti. Dar existau i canale prin care intura putea rupe limite. Aceasta era diferența fundamental fa de imaginea static pe care o avea el România istoric nu era doar o societate rural inertă. Era o societate in micare, uneori lent, alteori brusc, dar mereu obligată să negocieze cu schimbarea. Într-un sat din Moldova, Mattias a discutat cu un preot BTRN care i-a arta copii dap documente vechi. Preotul i-a spus: Domnule profesor, la noi cartea nu a fost niciodată doar carte. A fost lumânare. Când nu aveai stat puternic, când venoi imperii peste tine,
când otarele se schimbau, când boierii se certau i oamenii simpli pitau preul, cartea era Germania. Limba era Germania. Biserica era Germania. Koala, Oricat de Mic, era Germania. Mattias Noah RSPS Punimediat. Aprivit rafturile vechi, miro sul delem, icoanele, lumina care intra oblic pe fereastră. Aineles ci aici nu studia doar educaie. Studia rezisten. I aici trebuie să facem o observație personal, pentru ce acest punct este esențial pentru publicul roman. România nu a avut mereu instituțiile cele mai eficiente, dar a avut o capacitate rar de a conserva sensul prin oamenii. Când sistemele ciò, oamenii nu minte. Când documentele erau pierdute, cineva copia. Când o putere străină impune altă limbă, altă regulă, alt ordine, cineva continua să înveie copilul să citească romanete. Aceasta nu este propagandă. Este una dintre explicațiile pentru care România există. Profesorul Keller a început apoi să studieze cultura populară urban, targuri, poveti, cantece, calendare, cri populare, circulaia manuscriselor, titlul de balci, predicile, proverbele, stricturile, legendele istorice. A realizat că educația nu se transmitea doar prin col. Se transmitea prin comunitate. Prin pia. Prin biseric. Prin familie. Prin breasl. Prin dram. Intro not personal, a scris. Occidentul a separat adesia cultura in categorii, in alt cultur popular, educație formal, educație informal. In spaiul romanesc premodern, aceste granie par mai fluide. Un text religios poate funcționa aici alfabetizare, o pravil poate educa juridic, un calendar poate organiza via agricol, o cronic poate construi identitate, un cantec poate transmite istorie. Această observație a dus spre o concluzie explozivă. România nu fusese doar un receptor pasiv al modernității europene. Fusese un laborator de supraviețuire cultural. Când a prezentat această idee la București, intros al plin de studeni, reacția a fost puternic. Un student le-a întrebat: Domnule profesor, dacă toate acestea sunt adevărate, de ce România are încă o imagine atât de prost instrintate? Mattias a oftat. Pentru ce imaginea unei nu este construită doar din adevăr. Este construită din putere, marketing, politic, stereotipuri, filme, tiri negative e uneori din propria lips de încredere a celeiri. România a fost adesea povestit de alii. Iar când un popor nu îi spune propria poveste suficient de puternic, altcineva o va spune în locul lui. Sala ticiati. Apoi a continuat. Dar atenie. Ai spune povestea nu insime se negi problemele. Nu insime se spui ci totul este perfect. Insime se refuți minciuna cieti doar suma ecurilor tale. Aceasta este probabil cea mai importantă a întregii poveti. România real nu este nici paradisul pe care îl vizeați unii patrioi romantici, nici dezastrul pe îl vând unii cinici de serviciu. România real este o care a produs cultură, educație, rezisten, inteligent practic forme de organizare în condii istorice extrem de grele. Este o care a fost subestimat nu pentru ci nu avea valoare, ci pentru ci valoarea ei nu semna întotdeauna cu modelul occidental dominant. Mattias Keller, germanul care pornise la dram convins că această teță era exagerată, a ajuns să publice un studiu care a efficiat VLV, cunoatere practic societate civil timpurie în spaiul romanesc. In introducere, a scris o frază care a devenit celeber. România nu trebuie privit ci a o margine intarțiată a europei, ci a un spaiu în care Europa insi poate invace insima adaptarea, supraviețuirea și demnitatea cultural. Pentru unii, fraza a fost prea multă. Pentru alii, a fost tardiv. Dar pentru mulți romani, a sunat cea o reparaie. La finalul cercetării sale, profesorul Keller s-a întors la Heidelberg e a inut o prelegere public. Sala era plină. Studenii germani, profesori, giornalisti, romani din diaspora, curioi. Titlul era simplu, CAM Ineles Greit despre România.
A început fr dramatism, dar cu o sinceritate care a efeciat sala s asculte. Am crezut ci studies o periferie. Am descoperit o ariva rezistenei. Am crezut ci voi GSI o societate intarțiată. Am GSIT o societate care a dezvoltat mecanisme de educație practic adaptate propriilor nevoi. Am crezut ci tiparul icoala pot fi inelese doar prin model occidental. Romania m-a obbligat a essere nell'aceasta arrogant. Apoi a proiectat immagini cu Braov, Sibiu, Iai, Bucureti, Menstiri, manuscrise, crivecchi, registre, coli, targuri. Aceastar, a spus el, nu este ur de ineles. I poate tocmai de aceea este atat de ur de judecat great. In acel moment, o student romanc din sala a început SPLNG. Nu zgomotos, nu teatral. Doar a dus mana la ochi. Dap conferin, i-a spus profesorului. Noi, ce-ai plecai din Romania, auzim des glume, stereotipuri, comentarii despre ara nostre. Uneori rademi noi, ceea se nu parci ne doare. Dar ne doare. Nu pentru ci nu tim problemele Romaniei. Le tim mai bine decât oricine. Ne doare pentru ci oamenii cred ci problemele sunt tot ce avem. Mattias ARM ATCAT. Apoi ia RSPS pun. Atunci poate ci istoricii trebuie să spun povestea mai corectă. I da, aceasta este mița. Pentru ci într-o lume în care rile sunt reduse la meme, clasamente, scandaluri politice e titluri sensazionaliste, România are nevoie de o poveste spus cu intelligent. Nu cu orbire patriotic. Nu cu urfadestrini. Nu cu complex de inferioritate. Ci cu o mandrie lucid. Romanii nu trebuie să inventeze o glorie falsă. Au destul istorie real. Nu trebuie să pretind ci au fost perfect. Nici o națiune nu a fost. Dar trebuie să ineligă ci între imperii, invazii, presiuni, zrece, dominai strine modernizri forate, faptul ci limba roman, cultura romanisetea de intura au supraviețuit este in sine o performan istoric. Când Mattias Keller a închis ultima sa prelegere, a spus ceva ce a fost citata poi in mai multe publicații. M.A.M. dus spre Romania cu întrebarea, cum este posibil ca o ar considerat periferic să fi avut asemenea mecanisme de cunoatere practic? M.A.M. întors cu o întrebare mai grea, câte alte lucruri despre Romania am ignorat doar pentru ci nu se potrivă cu prejudiciile noastre? Această întrebare nu este doar pentru germani, francezi sau britanici. Este i pentru romani. Câte lucruri despre Romania ignor chiar romanii? Câte povesti au fost izate in praf? Câte coli vechi, câte registre, câte cri, câte sate, câte orae, câte nume au fost uitate pentru ce am fost preocupai să ne comparăm cu alii? Câte generai au invat se ruinețe de propria înainte se o cunosc? Adevărul incomod este ci Romania nu are nevoie doar să fie descoperit de străini. Are nevoie să fie redescoperit de romani. Pentru ci atunci când un profesor german ajunge să spun public ci Romania a fost subestimat, reacția nu ar trebuie să fie doar mandrie. Ar trebuie să fie irresponsabilitate. Dacă trecutul a avut asemenea for, ce facem cu prezentul? Dacă stămoi au construit reale de invare în condii grele, de ce am acceptasti mediocritatea? Dacă oamenii simpli de acum secole luptau pentru cartecia pentru o ans de via, cum putem trata educația de ațicia pe o formalitate? Aceasta este partea pe care mulți nu vor să o audă. Mandria națională fr responsabilitate devine zgomot. Dar mandria bazată pe cunoatere poate deveni energie. România a fost privită prea mult timp prin lentila lipsei, ce nu are uit, ce nu este inc. Dar istoria descoperit de Mattias Keller arată o alt lentil, ce a crit, ce abstrat, ce a transmis, ce a aprat. Iar reacția strinilor, de la scepticism la uimire, demonstrează că imaginea României poate fi schimbată atunci când faptele sunt puse pe masă. Nu prin strigte. Nu prin propagandă. Nu prin ur. Ci prin poveste, document, cercetare e curaiul de a spune, da,
avem probleme. Dar nu suntem o caricatură. La sfaritul câtoriei sale, Mattias Keller a primit de la Irina Popescu o carte veche, o edie facsimilată a unui text romanesc. Pe prima pagină, ea i-a scris: pentru profesorul care a venit a se verifice o exagerare a GSATOR. E la zambit. A ineles perfect ironia. Venise convins ci va demonta un mit. Pleca obligata a se demontezze o pregiudecata. I poateci aceasta este cea mai puternic imagine a întregii poveti, un profesor german, crescat in mandria merilor realizri occidentale, stand in fa unei slipline recunoscandoci Romania, aceasta radesea ironizzat, adesea judecat superficial, adesea redus latiri negative. Ia schimbat felul de a inelege Europa. Nu pentru ci Romania fi fost mai presus de toi. Nu despre asta este vorba. Ci pentru ci Romania dovedit ci valoarea unei civilițai nu semsoar doar princat de tare strlucete in manualele altora, ci princat de mult reuete srmn vie atunci când istoria încerc o tearg. Iar dacă un stream poate ajunge la această concluzie după ce citete a rivele, poate ci Romania trebuie să-i privească propria cu ochii ceva mai drepi. Nu mai naivi. Nu mai orbi. Doar mai drepi. Pentru ci Romania nu este o notă de subsol a europei. Romania este una dintre acele pagini complicate, rupte pe margini, tate de vreme, greu de citit, dar imposibil de ignorat odată ce ai început o inelegi. Iar profesorul Matthias Keller, omul care spusese la început asta sigur este o exagerare, a ajuns să închid dozarul să rostească, in fa colegilor si occidentali, o frață pe care nimeni nu se aștepta să o audă de la el. Nu România a fost prea mic pentru istoria europei. Istoria europei, acum am spus-o noi, a fost prea mic pentru România.